Trăiți sudestre bine. Iași, Filiași, Timișoara, toată țara, să trăiți. Respectele noastre. Lasă, domne, vino. Vă salutăm. Am fost în studio numărul 1. Vă place dansul? Nu știa cine este. Sigur. Nu dansul știam. Și voia bună. Și voia bună. Doamnelor și domnilor, trupa de cânt și joc, Trei Sudest. Mulțumim mult de compliment. Știți deja, năvodarea acest Liverpool al muzicii românești. S-au întors. Bine, n-au plecat niciodată. Eu nu înțeleg de ce folosesc chestia asta, dar cred că de la voi, de la piesa cu Trei Sudest, revine. Adică n-ați plecat niciodată. Apropie de puțin, da, de Răzvan, mai, să fim mai intimi. Iată, avem eu și băieții spațiu gol între noi. Spune-mi de piesă și după aia vă întreb și de film. Da, piesa se numește Cine ești? O întrebare, răspunsul la fiecare. A, da, e bun. Cine ești? Nici tu nu știi, nu? Da, uite, dacă mă iei repede așa, n-aș putea să-ți dau un răspuns corect. Niciunul dintre noi n-ar putea. Așa și... Dar asta cine sunteți, că păreți cunoscut? Rândul din față. Da? Da, am luat câteva bilete pentru... A, dumneavoastră ați venit la film, de fapt. Da, eu am venit la film, la cinema, eu nu sunt cu cei doi. Eu am crezut că, da. Deci, formația Doi Sud-Est și un băiat. Și un băiat, trecă tot. De găsit pe Facebook, pe pagina lor oficială, pe canalul de YouTube. Sâmbătă îi filmăm și videoclip. Da? Da. Cu Dan Petcan. Și bineînțeles că o să fie greu și o să fie frig. Și o să fie evident că o să fie frig, să vă povestim noi ce am pățit la filmări. Apropo de povești, care e filmul ce te... Mi-a marcat... când te întreb filmul preferat, tu la ce te gândești? Maria Mirabela. Maria Mirabela. Eu sunt botanul de mile, de șoricei nu mi-e mile. Asta e filmul preferat al meu. Și pe cală. Și pe cală, da. Spune câteva replici din pe cală, serios. Nu, păi degeaba lezi. Vreți să vă spun un secret? Vreți să vă spun un secret? Viorel știa povestea păcală de pe casetă. Pe de rost. Pe de rost, toată de la capul și așa. Serios, vă rog, nu glumesc. Dacă mă apuc acum să vă zic, zine vă plictisesc. Zine câteva, te rog. Dacă te uiți un pic la el, seamănă. Vă zic că nu știe nimeni povestea asta. O să o afli imediat. Dar ce vreau să vă spun, am fost fan Star Wars. Cu cine țineai, ca să zic așa? Cu Luke Skywalker. Da, da. Am înțeles. Și îmi plăcea foarte mult roboțelul R2, de exemplu. R2D2. Și mai îmi plăceau filmele cu piedone. Dăm niște replici de la R2D2. Hai că ține minte, de ce ai zis? Și ce-ți mai plăcea? Hai să trecem la filme mai serioase. Filme cu indieni pentru bum de ceapă. Exact. Nu știți filmele astea foarte tare. Spaghetti Western. Ne plăcea Sora 13, Biciu Fermecat. Aveam noi niște filme care le vedeam de vreo 6, Lanțul Amintirilor, de vreo 6-7 ori le vedeam. Plângeam, mâncam semințe și plângeam. Le dau și lacrimile, corect? Da. Așa era vremea. Care e filmul tău preferat, Laurențiu? Hai, uimește-ne, Laur, zi tu un film care n-am auzit de el. Uitam în față. Blanc, nu știu. Probabil Berzele. Vă spune sus. Vă spune sus. Știți care e filmul preferat? Superman. De ce? Lista lui Schindler, dacă mă întreb. Asta da. Asta este. Licenii, toate pânzele sus. Ei sunt Trei Sudest, de găsit pe Facebook, de găsit la Neața și pe concert și pe scenele din țară. Noi luăm o scurtă pauză, ne întoarcem la Cinema City în câteva momente. Rămâneți cu noi, sunteți la Neața. Vorbesc cu inima. Vorbesc cu inima. Nu mă înțeleg cu ea. Nu mă înțeleg. Cu o lacrimă dintr-o stea. Eu m-am pierdut pe străzi lipsa ta. Neața cu Răzvan și Dani.